și completările ulterioare, primarul Comunei Șteia, convoacă Consiliul Local al Comunei Șteia, județul Suceava, în ședință ordinară, la data de 31 august, oră de 9, în sala de ședință a primăriei Comunei Șteia, care nu pot veni, pot să transmită votul și online. Sau și transmis câteva voturi. Înainte de a da citire proiectelor de ordine de zi, țin să vă spun că toate materialele au fost transmise către comisii și s-au dat avize favorabile și nefavorabile și în urma discuțiilor de la comisii, la punctul 14, la propunerea domnului primar, vreau să scoatem de pe ordinea de zi proiectul de hotărâre legat de domnul Axinte. Axinte Teodor. La punctul 14, la asemenea. O scoatem de pe ordinea de zi. Da, solicit scoaterea până la clarificarea tuturor documentelor, astfel încât să nu dăm o notă de sau alte lucruri care... Știu că se poate firma, ședința este publică. Nu-i nimica. O să văd legal și am să la văd punctul spate. 1. Aprobarea procesului verbal și al ședinței Consiliului Local al Comunei Șteia din data de 11.08.2023. Cine este pentru? La punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice și a indicatorilor tehnico-economici ai proiectului Sistem de Transport Public Ecologic Metropolitan. Etapa a doua, inițiator primar Vasile Ardeșu. Cine este pentru? La punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea listei operațiunilor prioritizate pentru care a fost identificată ca sursă de finanțare Programul Regional Nord-Est 2021-2027, în cadrul cărora unitatea administrativă este partener. Inițiator primar Vasile Ardeșuc a fost trimis la comisii. Cine este pentru? La punctul 4. Proiect de hotărâre privind acordarea titlului gratuit a dreptului de uz și servitute către Delgaz Gridesa asupra terenului ocupat temporar pe durata execuției lucrărilor în suprafață de 180 metri pătrați și aparțin domeniului public al Comunei Șteia, conform planului anexat pentru realizările lucrării. Extindere rețea energie electrică, sat Stroiești, Comuna Stroiești, județul Suceava, inițiator primar Vasile Andriciuc. Cine este pentru? La punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de principiu pentru începerea demersurilor necesare împlătirii Comunei Șteia, județul Suceava din România și satul Costești, raionul Ialoveni, din Republica Moldova. Cine este pentru? La punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de principiu pentru începerea demersurilor necesare împlătirii Comunei Șteia, județul Suceava din România și orașul Cupci, raionul Edineț, din Republica Moldova, inițiator Vasile Andriciuc. Cine este pentru? La punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zonal pentru construire locuință anexă, tip foișor, garaj, împrejmuire, bazin dedanjabil, fântână, branșamente la utilități, în localitatea Sfântul Ilie, Comună Șteia, județul Suceava. Cine este pentru? La punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zonal pentru construire centru medical, apartamente de serviciu și funcțiuni conexe în localitatea Sfântul Ilie, Comuna Șteia, județul Suceava. Aceasta a fost la Comisia de Urbanism și țin minte că au fost făcute o mențiune să se păstreze întru totul proiectul și intrarea din DG-ul... Din DG. Da? Cu amendament. Cu precizarea. Cu această precizare. Are și avizul tot. Exact, cum blocăm fluxul rutier pe aici stradă. Domnul președinte, aici vreau să-i devin un pic. Acolo se face acum cu nou transport, cu autobuzele astea, face stații. Deci chiar în fața porții la om. Deci se face stații de autobuz. Îi se face pe colț, că chiar pe colț o face. O face exact între casa aia și prima... la chiar. Deci, acum, din punct de vedere tehnic, este interzis. Dar du-te spune că domnul la primărie de Dar cum se face dacă omul are poartă acolo? Nu, nu în fața porții. Eu face legal. Da. Sunt organe abilitate care vor lua măsuri. Noi, ca și Consiliul Local, nu știu, în ultima vreme, ne băgăm în toate, suntem în Consiliul Local acum au ajuns și DSP și Poliția
animalelor, facilități. Asta e necunoștință de cauză, nu se ocupă poliția, animalul se ocupă cu altceva, DSP-ul se ocupă cu Eu am dat altceva. un exemplu. Da. Vă dați seama că noi suntem acoperiți de documente, nu avem noi cum să dăm părerea, că dacă faci stație de autobuz, asta e. Ei o să o desfac. La punctul 9. Nu, dar nu s-a supus la vot. Scuzați-mă că am trecut chestia asta. Cine este pentru? Împotrivă. Abținere. La punctul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zonal pentru construire complex de locuințe individuale și locuințe duplex în localitatea Șcheia, Comuna Șcheia, județul Suceava, trimis pe avizare la comisie. Cine este pentru? La punctul 10. Scuzați, domnul președinte, doamna secretară, deci menționăm clar, exact, locuințe unifamiliare. Locuințe individuale și Așa. locuințe dublex. Da. Vă rog, Da. Dar este pe eu hotărâre. știu, tot timpul s-au mai spus și s-au apărut de la individuale colective. Da. La punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea obiectivului de investiție și a indicatorilor tehnico-economici pentru reparații, împrejmuire existentă, cimitir și cheia. Cine este pentru? La punctul 11. Proiect de hotărâre privind neasumarea responsabilității, organizării și derulării procedurilor de atribuire a contractelor, acordurilor cadru pentru achiziția produselor și a contractelor aferente programului pentru școlile României pentru anul 2023-2029. E ceva de genul cu cornul și laptele. Precum și pentru stabilirea bugetului pentru implementarea acestui în anul școlar 2023-2024. Cine este pentru neasumarea? La punctul 12, proiect de hotărâre privind depunerea cererii de finanțare la Compania Națională de Investiții pentru modernizarea unor drumuri publice din Comuna Șcheia, județul Suceava. Aici aș vrea să fac o mică Aici pauză. este și un E vorba de amendament. amendamentul domnului Corneschi, care a depus amendamentul 2021 și să dau de domnului secretare să explice mai clar despre ce străzi și la ce s-au propus. De unde să luăm și de unde să... ce să scoatem și ce să punem. Doamna Crina, vă spun. Da, aici s-a făcut un proiect de hotărâre pentru depunerea cererii de finanțare. Și ca să depunem cererea de finanțare, cei de la CNI au zis că trebuie să fie străzile cu apă și canal și pe apa și canalul să fie făcut și unde nu este beton, nu este așa. Domnul primar a propus strada din satul Mihoveni. Strada, pentru că la Șcheia și Sfântul Iris este cu proiectul Boim, se lucrează. Strada Podului, Trasului, Primăverii și Podului Prieteniei Tineretului. Din ăștia trebuie să fie 5 km. Nu știm care. O să meargă pe teren, adică cei care nu sunt betonați. O să pună. De care nu vreți ca să puneți strada Movilei. Pentru că e vorba limitat, de un număr de kilometri limitat. Deci nu putem Am o să întrebare, mai doamna adăugăm. secretară. Strada Movilei nu a fost prinsă pe Angel Salin? Ba da. Dar o porțiune de Este 800 de sigur? metri. Au zis că. Este domnul. Nu, au zis că mai este. Și foarte bine ce s-a întâmplat. Când am mers, era scoasă. Eram amândoi. Eram amândoi. Este număr de carte funciară? Este acolo. Pe... Dacă ar fi prins acolo, zic să o lăsăm acolo. Dacă vrem, Este. sunt de acord cu amendamentul domnului Corneschi, nu e o problemă. Este prins, deci pe certificatul de urbanist este prins. Pe Angel Salin. Ok. Da, Și este și proiectul cu apă și canalul pe strada acum. La proiectul ăsta pot să adaug intravilanul satului Florin? Este proiect pe DC, pe celălalt. CDC. 73. E prins acolo, pe celălalt din 2019, care se zice că Sau drumul ăla e prins de 20 de ani. așa s-ar putea să fie prins și asta. Ok. Dar Deci- încercăm. Doamna Lămurire, cine este de acord cu amendamentul domnului Cornescu? N-am nimic împotrivă. Da, dar care stradă o scoateți? Asta urmează să o discutăm. Discutăm. Păi da, dacă, Vedem la fața lor. dacă este prinsă strada Movilei, Este pe prins. Angel Salini, deci Da. strada Movilei nu ar fi o problemă din punct de vedere că nu este apă și canal. Are lățimea necesară, Este, așa. are pe unde să se facă și pe stânga și pe dreapta, deci chiar că nu e o problemă acolo. Ca să o prindem și pe
proiectul ăsta cu CNI. Și din care câți kilometri tăiați? Păi s-au făcut ridicări, s-au măsurat, strada mobilă avea 1 kilometru și ceva lungime. Da, și domnul Corninski a zis că 800 sunt prinși pe Angel Saline și încă 400 să fie prins pe... 400 de dumnealui spune, Da. deci nu... Eu așa am înțeles din amendamentul dumnealui. Strada mobilă și să vină din partea Eravei până în strada cetății, în spate, pe roșu. Da, așa zice în amendamentul. Care avem cunoștință din cauză. Asta este iarăși o greșeală care cine a făcut atunci specialiștii. Strada aia este împărțită în 10 străzi. Ar trebui anulată să facem o chestie, să facem o singură stradă, nu să o denumim. Dar nu, asta trebuia exact completările astea. Păi noi ne-am trezit cu strada cetății inițial, a fost până la Truțe acolo, după aia s-a mai trezit cu o stradă în sus acolo, tot cetății, după aia următor. Iar o bucată de cetăți, Brăzilii, Pietru Mușat, trebuia să aibă o continuitate. De exemplu, strada de sus, ultima, Movili, trebuia lăsată până în vale, până în strada cetății. Și atunci nu era nicio problemă. Și cât s-au dat denumirile la străzi, domnul Pălău? Cât s-au dat denumirile la străzi? Acum? Nu cum, adică s-au dat denumiri, dar nu s-au greșit acolo, dar se face o rectificare, nu e o problemă. Păi haideți să facem pe viitorul rectificarea străzilor să fie unitare. Da, corect, Și pe dar schimbă toate buletinele, oamenii, Dar firmele. nu sunt, dar acolo exact în strada asta, Nu sunt așa. Bobile, nu sunt, deci sunt câteva case noi care nu Așa, au... dacă e liniști spre strada Mori. Strada Mori din America, toate are tot Băi, Mori. strada Mori până la Litien, tot Mori. tot Mori. Da, dar am rectificat-o cu strada Buna Vestire. Cu nomenclatorul străzilor o să facem o ședință și o să discutăm. În Da, care- dar vreau să punem, are dreptate, doamna secretară, punem oamenii la cheltuială. Certificat de matriculare. Doamne, aici Nu sunt așa de mulți. făcând referire la strada mobile, nu faci Nicio modificare. Noi vorbim acum de un amendament ca să scriem strada asta, să spunem de fapt. Cine este pentru? Să prindem diferența aia la altă. Deci aia Cine este pentru? În regulă. La punctul 13. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local pe anul 2023 a fost venit la comisie, am discutat pe el, a avut aviz favorabil la comisie. Cine este pentru? Eu am depus un amendament. Când o depus? Azi dimineață și l-am pus pe grup. Astăzi dimineață. Da. Dar nu sunt prima care depune amendamentele dimineața. Amendamentul doamnei Apurne. Consider că reclama și publicitatea comunei se poate face și prin intermediul aparaturii care se află în Asta este sala motivația. de ședințe a Consiliului Local, cât și prin site oficial al primăriei. Corect. Vă mulțumim pentru ideea dumneavoastră. Cine este pentru votarea bugetului local? Nu, dar deci am luat banii de la reclamă și Cine publicitate este- și am dus la dotarea cu consumabile sau cu un filtru de purificare a apei la școala din asta. Spuneți și unde am luat, de ce am luat banii și unde am dus. Da, unde scrie? La text modificat, vă rog frumos. Majorează suma de 14.000 de pentru dotarea cu consumabile sau au un sistem de filtrare și purificarea apei prin metoda osmozei, inversarea școlii limite populare. Adică este un sistem semipermeabil care selectează apa, molecula de apă, de alte substanțe. Eu, în calitate de președinte de la Nimic împotrivă, sunt de acord cu Mulțumesc. amendamentul de astăzi, supunem la vot. Mulțumesc. Da? Cine este pentru bugetul rectificat? După care pun întrebarea cine este pentru amendamentul doamnei Apă. Cine este Nu, pentru... întâi pentru... Invers? Invers. Cine este pentru amendamentul doamnei Harpone? Cine se abține? Cine este împotrivă? Așa. Și acum spun la vot proiectul de rectificare bugetară. Cine este pentru? Da, Domnule președinte, dacă îmi permiteți, vreau să ridic în atenția Consiliului Local două probleme, care zic eu că sunt urgente. Dacă o să vă uitați, stimați colegi, la ultimele cereri ale cetățenilor prin care se adresează Consiliul Local, o
o să vedeți că este din nou o persoană care a venit și spune că are casă construită și nu are documente de proprietate sau de folosință asupra terenului. Stimați colegi, această problemă este foarte gravă, iar noi, Consiliul Local, de la începutul mandatului nostru din luna septembrie 2020, cu toate eforturile personale pe care eu le-am depus, nu am rezolvat nimic. Adică, sunt cetățeni care nu au buletine de identitate, sunt cetățeni care nu pot beneficia de drepturile de folosință sau de buletine de identitate, sunt cetățeni care nu au lumină la case și merg paușal cu alți oameni în condiții empirice de mediu cu carduri care se află la un alt. În momentul de față, în cererile adresate domnului primar, sunt, cred că să nu exagerez, vreo 9 cereri, că le-am grupat pe mai multe categorii, a acestor cetățeni. Și tot ne-am luat angajamente verbale că o să facem o ședință de lucru a Consiliului Local împreună cu aparatul de specialitate al primarului, în care să stabilim modalitatea concretă în care să rezolvăm aceste cereri ale cetățenilor care au case construite ilegal, care de bună voie vin și se desistează în fața Consiliului Local și solicită să-i punem în legalitate. Ultima mea propunere, care a fost verbală, mai mulți colegi, a fost că trebuie să luăm împotriva lor niște măsuri pecuniare financiare, întrucât dacă nu am luat aceste măsuri, hotărârea Consiliului Local va putea fi ulterior atacată de oricine, atât la prefectă și la contencios. Propunerea mea care a fost pentru ca să putem rezolva cererea acestor cetățeni este să-i punem, să votăm, să luăm chiar la o ședință de lucru pe care vă rog, domnule președinte, să o stabilim astăzi, nu putem să hotărâ astăzi, 1000 de lei amendă la legea construcțiilor pentru că au construit ilegal și plata impozitelor aferente terenului folosit pe ultimii 5 ani. Este o propunere a mea. Domnul Vasăcă, toate le-ați enumerat, mi se par lucruri care trebuie rezolvate. Mai puțin la buletinii, dacă vreți, puteți să mergeți dumneavoastră să vă ocupați să faceți buletinii. Trecând peste toate astea, Consiliul Local are alte atribuții. Astea sunt niște lucruri care, într-adevăr, dar oamenii trebuie să se duc să-și rezolve problemele personale, documente și ce mai există. Dar nu, domnule președinte, dacă permiteți, spuneți noi lecție, iertați-mi îndolența. Cum să-și rezolve omul cu buletinul dacă nu are domiciliu și nu are dreptul? Eu am spus repercursiunile negative ale faptului că oamenii nu au dreptul de proprietate asupra terenului. Oricare dintre noi, în momentul când am construit casa și după ce am avut autorizația de construcție și documentele casei, ne-am prezentat la evidența populației și ne-am luat buletin de știere. Eu n-am spus că buletinul ar trebui rezolvat de mine, să mă duc să le fac buletin. Am spus că noi, dacă ne uităm în codul administrativ, una dintre atribuțiunile Consiliului Local este rezolvarea cererilor care vin în față. Noi, în momentul de față, suntem aproape impotent juridic, întrucât nu reușim să luăm în primul rând la cetățenii aceștia o soluție. Rugămintea mea este următoare. Vă rog, stimați colegi, să stabilim astăzi o ședință de lucru a Consiliului Local cu aparatul de specialitate al primarului, să invităm chiar și de la Inspectoratul Construcții un specialist care să ne lumineze și să facem o normă metodologică clară cum rezolvăm cererile cetățenilor care nu au case, care au case construite și nu au documente de proprietate asupra lor. 1. 2. Domnul Vasile, că îmi dați voie. Vă rog. Ați spus un lucru bun, punctat. Care au case construite ilegal. Pe terenul cui? Pe terenul primăriei. Am înțeles. Deci, înainte de a rezolva problema cu case construite ilegal, dumneavoastră ați construit casă acum. Pe terenul dumneavoastră. Pe terenul dumneavoastră v-ați construit și ați făcut autorizare. Dacă o să vă uitați în rezoluțiile puse în care ați participat dumneavoastră de Comisia Juridică, de Comisia Buget Finanțe, în care ați făcut parte și fac și o parte, o să vedeți că noi tot timpul, la toate cererile cetățenilor, de închiriere, concesionare, cumpărare, am pus stabilirea situației juridice a terenului. Și revenim acum la a doua parte. Alături de aceste cereri, mai există alt lot de cereri pus tot la domnul primar și în care nu am primit să spun, în care Comisia Buget Finanțe a dat aviz pozitiv de închiriere, concesionare a unor suprafețe de teren, cu rezoluții clare la fiecare cerere care împreună cu dumneavoastră ne-am stabilit. 1. Stabilirea situației juridice a terenului, dacă se află în domeniul privat al comunei Șcheia și dacă Consiliul Local poate să-l închirieze sau concesioneze. Consiliul Local primește cererile, fără niciun fel de document în spate. Este o simplă cerere a cetățenilor. Am făcut comisie la fața locului, am făcut poze.
le-am adus în fața dumneavoastră, mulți dintre dumneavoastră ați spus și vă mulțumesc și știți toată situația. Am venit la Comisia Buget Finanțe și am stabilit fiecare cerere. Sunt o groază de cereri refuzate de Comisia Buget Finanțe, întrucât am considerat noi că nu se comportă legal pentru așa ceva. Iar o parte din cereri care sunt cu avizul Comisiei Buget Finanțe, sunt cu rezoluțiile scrise de către mine cu asentimentul dumneavoastră, în care am spus clar ce este de făcut. Cererile pe lunile februarie, martie, aprilie și mai au fost grupate, am fost la rând, în 4 dosare care le-am întâlnit cu domnului primar, urmând ca aparatul de specialitate a domniei sale să ducă la îndeplinire rezoluțiile Comisiei Buget Finanțe pentru stabilirea naturii juridice a terenului. Ei, când vom primi acele cereri și să vă arăta că avem certificat, nu numai cum spune, intabulare, iar acel teren aparține primăriei și chiar domnului primar, de-abia atunci Consiliul Local se va întruni, în ordinea de zi vor fi puse și vom vota. A treia categorie a cererilor cetățenilor, ca să știe lumea bine, sunt cererile cetățenilor la legea 15, adică a tinerilor până în 35 de ani, care au dreptul la 5 ani de teren. Pe moment, toată lumea care depune cereri să nu creadă că noi le-am omis, acele cereri sunt în lucru. Și vom putea dispune noi, acest Consiliu Local sau următorul Consiliu Local după alegerile de anul viitor, în urma inventarierii teren domeniului privat al Comunei Șchia. Și când vom avea planul parcelar al domeniului privat și vom ști cu exactitate ce suprafețe de teren avem și cui putem să-i dăm câte 5 ani. În regulă, domnul Vasilcov, vă mulțumesc. Vă rog să stabiliți ședința de lucru. Astăzi voi avea discuții, nu putem stabili instant. Voi avea discuții cu aparatul de specialitate și vă voi anunța o zi când își vor putea permite să facă ședință. Dacă permiteți mai mult o problemă. Dacă Lăsați-mă v-ați un pic, uitat, domnule președinte. auziți, lăsați-mă un pic, domnul Cojuc, după care stăm, domnul Junaș. Domnule președinte, vreau să spun și aici două cuvinte referitor la ceea ce spunea domnul Vasilcău. Odată cu intabularea gratuită a terenurilor, cetățenii care au construit locuințe, tot absolut, domnul primar a găsit o formă, fiecare vine, noi am făcând în urma măsurătorilor, vedem suprafața. E 8 ari, 5 ari, 3 ari, 2 ari. Se completează o cerere, deci nu trebuie cerere chemat cetățeanul. El vine singur, cu buletin, cu tot atul. Și îi clasificăm. Ăsta e la legea 15, ăsta este construit ilegal. Și la urmă, după ce terminăm inventarierea tot absolut a tuturor pe domeniului public, domeniul privat, aparatul de specialitate, domnul primar, domnul administrator public, și Consiliul Local, bineînțeles, care va face parte, vom stabili setul ăsta de măsuri. Cum îi vom pune în legalitate. Dar până atunci nu trebuie să ne grăbim, că facem ședință urgent mâine sau poi mâine. Domnul Cojoc, noi sunt niște legi pe care trebuie să le luăm, la baza națională, legile țării. Nu facem noi legi. Domnul Burac, nu v-am întrerupt, deci nu asta, eu n-am făcut... Eu știu că vă deranjează, terenurile vă deranjează tare, domnul Cojoc. Nu. Ferească Dumnezeu și vă deranjează. Nu ne deranjează. Cunoașteți foarte bine terenurile. Domnul Burac, dumneavoastră, noi trebuie să respectăm și legea și totodată trebuie să știm ceea ce avem. Nu ne apucăm și dăm la legea 15, la mai departe, sau nu știu ce. Deci, în primul rând, să stabilim cadrul legal și asta. Domnul președinte, dumneavoastră, dumneavoastră ați fost cel care ați adus o cerere legală, perfect legală, pentru că nu mă ajuns sunt Alzheimerul, da, în care cel cetățean avea casă construită legal, avea teren oferit și documentație legală. Iar colegii noștri au votat împotrivă. Da, atunci au spus că de ce să facă... rezolve problema șoptică. Așa au fost vorba. Da. Domnul Valentin. Dar erau și alte cereri dinainte. Trebuia să le luăm în Erau ordine. cereri legale. Legale. Erau cereri luate dinainte. Mai ușor un pic cu terenul. Mai ușor. În ordine. Hai să luăm alte necesități la oameni. Este o problemă și terenurile. Dar nu numai terenurile. Domnul Valentin. Dacă îmi permiteți. Referitor la punctul 14 care a fost scos de pe ordinea de zi, nu știu, dar domnul vice și celălalt consilier din Sfântul Ilie căutăm de ceva timp un teren pentru un parc. Eu am depus în 2022 și nu am primit răspuns de doamna Crina. Teren. Văd că, nu știu, sunt scoase din Joben, un teren pe rând. Vreau să vedeți exact a terenurilor disponibile în Sfântul Ilie. Pentru parc nu este, apar terenuri și zone destul de bune, în care se putea face un parc. Domnul primar de zâmbește, dar v-am zis... Nu am nimic. Nu, Cum adică zâmbești? Nu,
mi s-a părut că... Adică de ce face? Nu, bani. Studiați nimica, de unde înțelegeți? V-am apostropat? Îmi cer scuze că am deranjat lucrul privat. Așa mi s-a părut. Ideea este că vreau să știu, să avem o evidență a tuturor terenurilor disponibile în Sfântul Ilie. Văd că pentru interesele satului nu se găsește nimic, dar pentru schimb de teren cu o persoană care nu este din Sfântul Ilie, avem mulți tineri care au cereri de 10 de ani, de 10-15 ani. Nu sunt teren. Acum cum a apărut terenul ăsta, nu știu. Consiliul Local totdeauna nu știe niciodată dacă sunt terenuri libere, disponibile. Doar aflăm în ședințe când sunt puse în fața noastră să aprobăm anumite zone, anumite schimburi. Deci nu putem beneficia noi de teren, vreau să știm o evidență, hotărâm noi. Nu mi se pare corect chestia asta. În momentul ăsta, după cum bine știm, se etabulează gratuit tot ce este și cred că vom putea vedea toate suprafețele într-un timp cât mai scurt. Dacă îmi permiteți să adaug și eu ceva aici, eu am depus o cerere din 2021 în decembrie, în care am cerut să mi se zică terenurile libere de sarcini din satul Sfântul Ilie. Ca drept răspuns am primit după inventarierea domeniului public și privat. Acum, terenul ăsta se află la hotarul dintre satul nou și satul vechi. Consider că aici se putea face o grădiniță cu program prelungit, că toată lumea din Sfântul Ilie plânge, sau un parc de joacă, că avem doar un singur parc la școală. Domnul Șoptică este chiar zona dumneavoastră. Bănuiesc că vedeți când veniți de la serviciu sau când plecați că sunt foarte mulți copii care se joacă în stradă, nu? Da, eu am văzut lucrul ăsta, dar sincer n-aș fi promotor. Nu să știu eu că... Păi nu, tocmai de asta zic, că eu am depus cererea și am primit răspuns că după inventariere. Acum este absurd să primim... N-am avut acces la informație. Da, nici eu doar v-am zis că am depus cererile de atunci. Da, mă scuzați. Mi se poate spune cine a găsit terenul ăsta? Cum s-a găsit terenul ăsta? Cine știe? Și de când este intabulat? Stimați colegi, dacă Din îmi 2011. permiteți, Nu va să vreau spun. Nu ne păream că este... Da, dar nu era normal Consiliul Local să știe de situația terenului? Știm situația terenului, vedem ce facem cu el, hotărâm, o dăm pentru parc, pentru alte persoane. Nu știam nimic. Eu am prezis dacă de o zi, două am aflat că un teren o să fie dat la schimb. Noi trebuie să știm, înainte de a se face chestia asta, știm, ăsta este terenul, îl dăm, nu îl dăm, nu mi se pare corect chestia asta. Că sunt multe reproșuri, fiindcă Consiliul Local, cum s-ar zice, nu vinde, știe de anumite terenuri pe care sunt date cum sunt date. Mulțumesc. Dacă este cineva la masa asta care știe cum a apărut pământul ăsta să spună, dacă nu, eu unul personal pot să spun că nu pot să dau răspunsul, să chiar nu știu în calitate de președinte la... Domnul președinte, deci eu vă pot spune, acest teren nu este dat, domnul Valentin, nici de dumneavoastră, nici de mine, nici de Burac, nici de... A fost dat numai de Consiliul Local undeva până în 2004. Și de ce n-ați rezolvat problema la momentul respectiv? Nu, eu vă spun de când este terenul ăsta lui domnul judecător, procuror, nu știu ce, domnul Alexis, ce funcționare, ce ocupă, nu știu. Dar nu este, dar era... Nu este, deci terenul cum se făcea înainte. I s-a dat de către primărie, cine era la primărie pe timpul respectiv, i s-a dat terenul, el l-a întabulat de primărie și nu a mai dus actele la bun sfârșit. Deci, și două mandate ale noastre când am fost viceprimar, au fost rapoarte de evaluare făcute și nu s-au dus mai departe la îndeplinire. Dacă deci, îmi permiteți. ce-a fost, asta este, de nu a apărut terenul nici de el, nici de alaltă el, nici de mine nu-i dat, nici de tine, nici de altul. Dacă îmi permiteți, de ce este îngrădit? Adică de cine este îngrădit în momentul de față? De primăria Șcheia sau de domnul Axente, sau cum se numește dumneavoastră? Păi dacă el înainte de 2004... Din 2011 este intabulat. Păi nu e a lui, nu este oficial a lui, că e pe... Da, nu, eu vă spun, el l-a îngrădit, că cum se proceda nu aici. Da, nu știu că... Scuze. Dacă îmi permiteți. Scuzați-mă. Nu poți să îngrădești un teren dacă nu este al tău. Poate cerști al primării, poți să vezi. Și din 2004 până în 2023 eu sunt sigur că ar fi avut destul timp să-și întabuleze. Înseamnă că a fost o problemă cu terenul. Fiind în speță judecător ce este el, avem Nu are nicio legătură. Da, dar vom verifica. Terenul este, normal terenul este al primărie, nu? Nu trebuie să întabuleze să... Acum trebuie să vedem exact care e situația terenului și ce decide să se ia. Da. Puteți vă comod. Și dacă ar fi ceva, trebuie să aducă schimbul de teren când s-a făcut. Așa-au zis Dar nu există niciun schimb de teren. Deci, schimb de teren. Deci terenul respectiv
loi tabulatul primării și a rămas la stagiul de primărie. Da, deci terenul ăla a fost promis și nu s-a dus la deplinit promisiune. Nu s-a făcut, deci, În regulă, primărie. Mulțumim. Stimați colegi, ca să continui ceea ce vorbim acum și ne contrazice pe o suprafață internă. Știți foarte bine, cred că în 2021, să nu greșesc, Consiliul Local Șcheia a votat 2 milioane de lei pentru inventarierea domeniului public și privat, acțiune care niciun primar din 1990 nu a făcut. Această sumă a fost diminuată, nu mai știu cât este acum exact, iar am înțeles că inventarierea domeniului public și privat este în derulare. Să înțelegem și noi și toată lumea. Până când nu va fi definitivată inventarierea domeniului public și privat al comunei Aluate Șcheia, până când nu vom avea planul parcelar cu domeniul public, cu domeniul privat, pășunile de Șcheia, nicio cerere pe viitor nu va putea fi rezolvată la primăria Șcheia, indiferent ce primar va fi și ce consiliu. Domnul Vasilcău, acum v-ați dat răspunsul la întrebarea pusă de dumneavoastră acum 10 minute, să vină aparatul de specialitate să discutăm o modalitate prin care putem... Vă rog frumos. Acum v-ați dat răspunsul. Nu. Aici sunt două probleme. Cererile cetățenilor care sunt pentru închiriere. Asta ați mai spus o dată. O secundă. Sunt niște cereri separate și legea cine a spus. Pe care noi le putem intabula automat. Noi vorbim de planul parcelar mare. Iar după intabularea acestor... Nu puteți faceți nimic. Primăria poate intabula. Păi am zis primăria, nu noi, domnul. Nu, dumneavoastră. Bun. Așa. Al doilea aspect. Domnule președinte, știți foarte bine. O persoană, adică mai multe persoane, 27 de persoane din Sfântul Ilie, se sesizează faptul că o anumită persoană are adunat acasă mizerii de nedescris și adună toți câinii de pe stradă, devenind un pericol pentru sănătatea publică și integritatea corporală. Au primit o adresă în 2 pieri de la Poliția Locală de la Șcheia, că pe viitor vom face, adică de o direcție de organizare a hârtiei. Vă aduc la cunoștință, te-ai lăsat în străine. La Prope a fost o asemenea cerere a unor cetățeni cu anilor, nu știu foarte bine, în care primăria cu Consiliul Local au rezolvat cererea în colaborare cu DSP-ul pentru gunoaie și cu Poliția Animalelor pentru câini. Singurul organism care poate dispune cu privire la ridicarea câinilor este Poliția Animalelor. Singurul organism care poate dispune legal cu privire la ridicarea gunoaielor forțată de verin, la ridicarea forțată și a câinilor și a gunoaielor, nu a miarelor, că am înțeles că miarele în spate, sunt cele 2 organisme. Rugămintea mea este, dacă vreți să mergem până acolo, să ne întâlnim cu mandatarul celor 27 de oameni, să ne explice live despre ce este vorba, să aducem la cunoștința primăriei și să facem o ședință sau, eu știu cum, o întâlnire la următoarea în care DSP-ul și cu Poliția Câinilor, Animalelor să vină și să rezolvăm problema legală. Dacă o să tergiversăm cu hârtii neurmate de acțiune practică, nu vor rezolva nimic. Și aici stă în atribuțiile Consiliului Local de a rezolva cererile cetățenilor. Domnul Vasilcău, nu știu dacă Consiliul Local este în măsură să rezolve problema aceasta. Ați enumerat foarte frumos mai înainte toate organele în drept, adică DSP pentru mizerie și Poliția Animalelor pentru căței. Este bună intenția dumneavoastră de a merge la fața locului, de a vedea problema. Întrebarea este cine face sesizarea către DSP, Poliția Animalelor? Primăria sau cetățenii? Primăria Șcheia. Primăria Șcheia are în atribuțiile ei și rezolvarea problemelor care pun în pericol sănătatea și integritatea fizică a cetățenilor. Noi, Consiliul Local, dacă vreți să dă domnul primar și numai primăriei, vine, merge, facem niște poze dacă putem. Facem pe urmă un raport preliminar, îl fac eu, dacă îmi promit că mă ocup eu de el, pe care îl înaintăm primăriei și în care arătăm că cererile cetățenilor sunt îndreptățite. Da, dar după această cerere foarte repede, adică nu mai mergeți, faceți poză, stai să vedem săptămâna viitoare, luna viitoare. Domnule, după care primăria Șcheia, organul competent, poate adresa solicitări oficiale, să facă o echipă comună, primăria, Poliția Locală, la noi, Poliția Națională, Jandarmeria, Direcția de Sănătate Publică și Poliția Animalelor, să rezolvăm cererea. Nu putem lăsa în coadă de pește. Că dacă va fi mușcat un om de acolo... Au fost 2 oameni mușcați în lor. Da. 2 copii. Atunci, oamenii se vor putea îndrepta pe cuneală împotriva primăriei, pentru că au sesizat acest aspect. Aparatul specialitate știi ea? Nu să-și asume. Exact, să-și asume. Că nu-i treaba Consiliului, dar e treaba executivului. Oameni buni, uitați-vă, codul administrativ. Codul administrativ ne obligă să putem acționa în rezolvarea cererilor. Astăzi, Consiliul Local nu stăvâlcește nicio fără de lege, nicio neregulă. Dacă o delegație se duce și are legătura cu oamenii care sunt, stabilesc că cele care sunt
reclamate se confirmă și aduc la cunoștința primăriei Șcheia, printr-un raport, o notă de constatare. Asta e altceva, da? Iar primăria Șcheia, în baza cererii cetățenilor, vor putea acționa legal. Poliția sanitară animală și DSP-ul nu vor acționa de la sine putere fără ca primăria Șcheia să-i ajute și să mobilizăm forțele necesare. Jandarmerie, Poliția Națională, Poliția Locală. În regulă. Domnilor, declară închisă ședința. Scuzați, spuneți, domnule. Vreau să ridic o problemă. În noul contract pe care îl avem pe salubritate, este specificat că gunoaiele se ridice la fiecare gospodărie. Cu amendamentul, să spunem, unde este posibil. Sunt străzi care nici acum, din două vizite pe care firma Ritmic le are pe Mihoveni, eu vorbesc doar de Mihoveni, nu știu din celelalte sate, cu menajer și reciclabil, din două vizite sunt străzi pe care nu intră nici măcar o dată. Care sunt străzile alea, domnule? Este pe strada Părâului, este pe strada Codrului. Drum, ei asta motivează că nu este bun drum. Acum drumul este balastat. Dacă vara ei zic că nu pot intra, iarna nu știu ce înseamnă că a fost prea mult balastul, domnul vice? Dar asta nu este problema cetățeanului, că drumul nu este bun. Aici la Ghiloată. Vă rog frumos, lăsați. Nu problema omului, trebuie să-și ia gunoiul de acasă. Ați luat legătura cu domnul vice, el să ia legătura cu firma Ritmic, să meargă cu domnul Am fost personal în zonă, a doua zi tot n-a intrat mașina. Cine ai fost în zonă? Cu șeful de la salubrizare. Și ce a spus șeful de la Ritmic? Ce a argumentat? Trebuie curățați copacii, toaletăm, nu-i problemă. Și cine vrei să-i curăți? Eu? Nu, dar îți spun că avem firmă, avem contract? Pe strada Codrului, Avem siguranță. Dar nu-i vorba de asta. Domnul președinte, dar pe strada Codrului este spațiu foarte mare. La Petrea Poră, colegul nostru. Și nu se intre, că au fost învățați șoferii să ia de la captul străzii și acum nu mai știu să intre pe stradă. Există de 2 luni de zile. Da. Este strada Codrului. Ba da, Codrului. Strada Codrului este strada principală. Noi vorbim de străzile alea care la... Și el tot Codrului, numărul 48. Ai continuat la Codrului. Acolo e jumătate într-adevăr, nu pot niciodată. Dacă pentru reciclabil, să spunem că ar putea veni o dată pe lună, acum majoritatea cetățenilor au tomberon și pot depozita reciclabil, nu miroase sau nu poate să-l întindă cineva, poate veni poate și o dată pe lună, pentru menajeri un pic... Nu știu cum este la dumneavoastră la Mihoveni, înseamnă că eu stau în altă țară, în Sfântul Ilie, și am un respect deosebit față de firma asta Ritmic. Îmi vine în fiecare luni și în fiecare joi, vine, lunii mea, menajerul vine, îmi ia fracția uscată, pe drumul la îngust de 5 metri aprobat acum 20 de ani de către primăria Șcheia, care acum nici nu mai vrea să le ia primăria, pentru că are 5 metri, nu se mai supune lege, trebuie 7, și își fac datoria. Nu înțeleg de ce nu merg la Mihoveni. Domnul Vici, domnul Cristurean, vă dau temă o săptămână, vreau răspuns. Am fost. Dacă vreau răspuns oficial. Și-l chemăm pe domnul de la Ritmic să... L-am chemat personal, am fost cu el. De ce nu înțelege? Am fost. Nu-i voință. Nu este șoferul și cu cei doi de pe mașină au fost învățați să le ia din captul străzii și acum dacă nu-l găsește, pleacă mai departe. Și am eu cu bele la poartă. Domnul Cristurean, aveți acces, aveți timp la primărie, contractul cu vedeți clauzele de constrângere, da? Și nu se rezolvă un lucru. Când am spus șefului de serviciu la salubrizare că în caietul de sarcini este specificat să achiziționeze mașină mică, mi-a râs în nas. Și atât. Ce mai vorbim? Vă rog să scriți și strada Cetății, drumul de legătură de la numărul 50 de pe strada Cetății cu strada Petru Mușat. Sunt 4 case cu drum lat, pietruit, pe care... Da, la domnul Prodănesi și am primit și o sesizare. Nu vor să intre. Deci strada Cetății de numărul 50, legătură cu strada Petru Mușat. Nu-i vina nici a celor la Ritmic pe strada, nu capi camionul, nici a cetățenilor care și-au cumpărat și s-au bucurat în momentul când au cumpărat o casă. Dar sunt străzi pe care pot intra și nu intră. Deci sunt străzi pe care pot intra și nu intră. Asta spuneam și eu. Nu cred că se poate rezolva chestiile astea. Nu mergi la început și... Unitate, că așa s-a învățat. Orice învăț, are și dezvăț. Adică te duci și tu iei. Deja avem un an de zile de la... Eu spun că e o problemă, dar e o problemă atât de mare pentru omul. Se rezolvă. La ei este mare în Mihoveni pentru că aruncă din nou gunoi în râpă, pe părâul. Și am făcut curat acolo. Îi găsești la
Părău Ilie Dacă se spune. Dacă e să luăm noi, nu s-a aruncat tot Nu acolo. se mai aruncă. Acum îl aruncă că nu intre din nou, e aceeași Bun. poveste. O să facem o ședință cu probleme diverse. Declar închisă ședința. O să de doresc și eu un astăzi. răspuns oficial, da? De ce, Cine din vine ce cu motiv răspunsul? nu mi s-a dat voie, da? Vă rog frumos. Facem o comisie Hai, la fața locului și mergem. Mergem acum.